Bună seara tuturor și bine v-am găsit! Mă bucur foarte mult să vă văd alături de mine. Cine poate să deschidă camerele este superb. Să știți că părul meu este proaspăt spălat, dar n-am apucat să se usuce, dar se mai întâmplă. Sunt foarte multe provocări, foarte multe schimbări. Să știți că am internetul de pe telefon. Dacă cumva dispar sau ceva, vă rog frumos să așteptați, să aveți un pic de răbdare. În principiu trebuie să fie totul ok. Și o să ne vedem la tema din această seară. Mi-am pregătit un PowerPoint pentru că în ultima vreme noi am avut foarte multe schimbări în partea personală a vieții noastre și chiar eram foarte indecisă dacă rămâne acest webinar, dacă rămâne la data stabilită. A rămas, dar pentru mine este cu foarte mare emoție, deși este ceea ce fac, este ceea ce îmi place și vreau să mă asigur că ofer informațiile cât mai complete. Am oprit microfoanele ca să nu se audă nimic din greșeală, pentru că vreau să, adică nu știu, mie foarte mult îmi place pe fundal să nu se aude ceva din ceea ce se vorbește pe lângă. O să am prezentare pentru o bună parte din ceea ce facem. Structura este ceea ce v-am obișnuit dacă ați urmărit deja din webinariile cu mine, dar îmi doresc să existe și vizual o ancoră la ceea ce povestim, cu atât mai mult cu cât astăzi vorbim despre codul emoțiilor. Deci o să dau drumul la prezentare ca să vedeți ce avem astăzi și pe măsură ce avansăm, bineînțeles că trecem prin tot ceea ce mi-am propus. Ok, haideți să văd și eu prezentarea. Deci, codul emoțiilor astăzi, de ce să îl integrăm în viața noastră, bine, de ce să îl integrezi în viața ta. Și eu sunt Dorela Iepan, sunt practician certificat, codul emoțiilor Body Code, Belief Code. Acestea trei sunt pe ramura de codul emoțiilor, EFT, Matrix Reimprinting și altele pe care eu nu le menționez pentru că nu au legătură cu ceea ce facem noi în aceste webinarii. Acum, am zis că toate webinariile sunt pe tema de codul emoțiilor, dar de ce vreau să vorbesc mult mai mult despre codul emoțiilor? Deja, chiar de la început vreau să vă spun că nu fac certificări pe codul emoțiilor, deci dacă vă interesează partea de certificare, puteți să înscrieți, să vă dau codul meu de înscriere, să vă înscrieți prin mine, să faceți cursurile, dar nu sunt eu cea care face certificările pe codul emoțiilor. Suntem aici pentru că dacă crezi despre tine că ai făcut tot ce ține de tine, aici eu m-am exprimat la feminin, nu știu, este o chestie a mea, deși știu că bărbații cu care vorbesc toți îmi spun că nu este nicio problemă. Deci dacă ne simțim epuizați de la ceea ce facem, dacă am depus eforturi, am făcut tot ce trebuie, considerăm că am mers în direcția potrivită, dar ceva nu se întâmplă, nu reușim nici cum să ajungem acolo unde ne dorim, ei bine, există acel ceva la care încă nu am lucrat și asta facem împreună prin codul emoțiilor. Într-adevăr, cu codul emoțiilor ajungem să avem parte de claritate și felul în care am observat că lucrez ne ajută să ne împuternicim. Adică întotdeauna când vorbesc cu clienții, caut să văd cum pot să-i împuternicesc și nu să le spun că trebuie să depindă de mine și ceea ce fac eu să îi ajut. Iar partea de energie, cu cât suntem mai aliniați, mai conectați noi cu noi, ei bine, energia sporește. Deci dacă avem o lipsă de energie, putem să ne ducem tot către partea de eliberare de emoții, de codul emoțiilor, ca să lucrăm cu noi înșine. Astăzi o să lucrăm împreună, o să povestim împreună și sper că o să fie ceva foarte valoros și pentru voi. O să încerc să trec foarte repede, poate că va fi prea repede pentru unii dintre voi, dar îmi place foarte mult și partea de practică. Deci, dincolo de puțină teorie pe care vreau să o aduc astăzi, vreau mai mult să experimentăm practic ce înseamnă codul emoțiilor, pentru că teoria ca teoria, practica mă interesează pe mine. Deci, în
ceea ce facem, deci codul emoțiilor. Vreau să povestim un pic despre emoțiile captive. Va fi pe scurt, din păcate n-am reușit să despachetez totul și magnetul meu preferat nu l-am și nici nu am alte magnete la îndemână cu care să arăt cât de mult îmi place mie, dar cred că o să facem un alt experiment prin care o să povestesc despre emoțiile captive. Codul emoțiilor este o tehnică care este foarte simplă. Putem să auzim persoane care spun că sunt terapeuți, dar la codul emoțiilor spunem că suntem practicieni, pentru că nu se face terapie, ci se face eliberare de emoții. Și sunt diferențe poate subtile, dar este important să învățăm, să existe o educație între ce înseamnă terapie și ce înseamnă eliberare de emoții, practicianul care de fapt nu este terapeut dacă nu este terapeut pe alte cursuri pe care le-a avut înainte. De aceea la mine nici nu scrie nicăieri terapeut. Poate că unii ar putea să spună asta despre mine, dar eu am ales să folosesc ceea ce este în regulă să folosesc ca și denumire după ce fac cursurile. Putem vedea împreună cum să identificăm și să eliberăm blocajele emoționale. Aici o să subliniez lucru sau recomandare pe care o fac de obicei, pentru că în momentul în care citim cartea Codul emoțiilor, putem să lucrăm cu noi înșine. Deci eu încurajez, așa am făcut și eu la început, am descoperit codul emoțiilor, am început să lucrez cu cartea, am participat la diverse ateliere, la sesiuni, după care mi-am dat seama că este ceea ce vreau să fac și eu. Bun, diferența între a lucra de unul singur și a lucra cu altcineva este o diferență. Da? Sunt pentru a lucra și singuri și știu să explic și care este diferența atunci când avem nevoie să lucrăm cu altcineva. Aici chiar vreau să subliniez faptul că eu însă lucrez cu alte persoane, pentru că de unul singur unele lucruri nu putem să le gestionăm și ne frânăm, ne punem piedici singuri să nu cumva să reușim să le îndeplinim. Bun, vom lucra, așa cum am spus până acum, întotdeauna fac 2 sesiuni cu persoane care sunt live, deci cine își va dori, vom ridica mâinile atunci când ajungem la partea de live și dacă o să vă doriți, ridicați mâna și vedem cu cine se va lucra. Și o să vă gândiți dacă este pentru voi sau nu este pentru voi această tehnică. Acum, în sfârșit, dacă am un slide de prezentare, nu o să fug prin prezentarea mea, ci îmi iau timpul să mă prezint. Sunt Dorela Iepan, am scris cartea Relația Perfectă, are o poveste extraordinar de frumoasă. Să știți că nu este un roman, nu este o carte despre mine, este un ghid de 28 de zile să vă regăsiți pe voi înșivă pentru a putea să vă bucurați de diversele relații din viața voastră. Deci chiar dacă pe copertă este un cuplu, chiar dacă scrie Relația Perfectă, descoperim cu bucurie că este despre noi înșine și mi-a plăcut un client pe care îl am, i-am recomandat să citească cartea și după ce mi-a spus că a început, i-am zis, uite, îmi cer scuze pentru că eu am scris cartea pentru femei și să nu te deranjeze că mă adresez întotdeauna femeilor. Și mi-a spus, să știi, cartea n-ai scris-o pentru femei, este adresată tuturor celor care vor să se regăsească și este extraordinar de important să o citim. Așa că puteți să o descoperiți. Am lucrat și lucrez cu femei și bărbați acum eu spun toată lumea, dar sunt pe multiplele continente, de pe continentul american, sud-american, Africa, Europa, în Asia și în Australia. Deci, practic, peste tot am avut clienți, așa că cred că este ok să spunem toată lumea, chiar dacă pentru că n-am scris toate țările. Sunt peste 250 de ateliere în platforma de Relația Perfectă, am peste 220 de materiale în abonament și mai am un site în care lucrez în franceză, italiană și engleză, unde și acolo deja cred că am peste 20-30 de ateliere pe care le-am susținut. Iar din 2020, transformare pe toate planurile mele. Și aici o să vă povestesc un pic mai mult ce s-a întâmplat în 2020. Am vrut să divorțez de soțul meu. Eu îi spuneam soțului meu,
uite, trebuie să divorțăm, nu suntem bine împreună, nu mai există iubire între noi, am avut o relație foarte frumoasă, nu pot să-i reproșez nimic soțului meu nici în ziua de astăzi, dar nu exista ceva acolo ce aveam eu nevoie și pur și simplu simțeam că mor dacă nu se întâmplă nimic. Și întrebându-mă dacă sunt sigură că eu am făcut totul pentru această relație, am început să lucrez cu mine. Am început să practic recunoștința, am participat la cursul lui Florin Păsat, Atrage abundența în vremuri cu provocări și prima schimbare a fost relația de cuplu. Înainte să termin cursul, deși era pe cu tot o altă temă, relația noastră s-a reînnodat, a reînflorit, s-a transformat total și de acolo am zis că eu voi practica tot ce am învățat și trebuie să-i ajut și pe ceilalți să ajungă să aibă ceea ce și eu am găsit. Nu ceea ce eu am găsit, ci ceea ce ei își doresc. De aceea, în 2020, noi n-am mai divorțat, am rămas împreună, ne-am iubit și ne iubim și în ziua de astăzi. În 2021 am scris cartea Relația Perfectă și am tradus-o în engleză, în franceză și în italiană într-un proces care a durat practic 4 ani în total, dar mă bucur de fiecare pas pe care l-am făcut pentru a duce relația perfectă la cât mai multe persoane. Bun, acum, haideți să vedem, intrăm încet în tema codului emoțiilor și aș putea să mă duc și înapoi să le iau un pic mai, haideți să le luăm un pic și aici cu un pic mai mult timp. Deci emoțiile captive sunt emoțiile neprocesate, adică eu simt frică, eu simt furie, eu simt dezgust, eu simt respingere, simt... Da, depinde de în care tehnici mergem, dar la codul emoțiilor pot să simt abandon, pot să simt trădare și nu reușesc să gestionez ceea ce simt. Și ce înseamnă asta? Mie îmi place foarte mult, nu fac reclamă la nimic, dar ziceam, n-am magnetul la îndemână și trebuie să văd cum pot să gestionez. Aici am o sticlă de apă. Apa este transparentă. Și mai am o sticlă de apă în care am pus niște minerale. Gândiți-vă dacă în loc de mineralele pe care eu le-am pus aici, aș începe să picur diverse soluții. Cerneală albastră, cerneală roșie, cerneală galbenă, cerneală neagră, verde, deci tot felul de culori. Da? Ce se întâmplă? Apa schimbă culoarea. Cam așa se întâmplă cu emoțiile din corpul nostru. Să știți că partea de teorie o voi face foarte scurtă. Dacă simțiți nevoia de mai mult, puteți să-mi puneți întrebări și să mai răspund la ele, dar știu că teoria... Putem să facem 10 ore de teorie, dacă nu mergi și la partea practică, nu știu dacă este suficient. Deci corpul nostru este ca și apa din sticlă. Când nu știm să procesăm emoțiile, punem picătură cu picătură cu picătură și apa devine din ce în ce mai neplăcută pentru noi și pentru ceilalți. Pentru că pentru noi nu este bine, dar ceea ce dăm afară, da? Ce pot să dau afară, în afară de ceea ce am în interior? Doar ceea ce am în interior. Și asta devine neplăcut. Și pot să-mi atrag în viața mea doar ceva ce este aliniat cu energia mea. Deci fie atrag ceva aliniat cu apa transparentă, fie atrag ceva aliniat cu apa colorată. Dacă eu vreau alte experiențe, dacă ceea ce văd eu în viața mea nu îmi place, înseamnă că eu am nevoie să curăț apa aceasta. Da? Și acum nu o să fac și mai mult. Dacă acum încep să pun foarte multă apă aici, va fi din ce în ce mai diluată până când devine transparentă. Sau este acel experiment foarte drăguț cu betadina cu apa și după aceea se pune un alt chimical, nu știu ce este, când apa red devine complet transparentă. Cam asta facem cu codul emoțiilor, da? Curățăm energia corpului nostru. Și haideți să vedem cum funcționează codul emoțiilor. Da? Deci ce se întâmplă cu această tehnică? Foarte pe scurt, deși cursul este mult mai lung de atât, deși cartea este suficient de groasă în momentul în care o citim, în codul emoțiilor învățăm și parte științifică, demonstrații, evoluția de la ce a început, cum s-a dezvoltat totul. Doctorul Bradley Nelson
era chiropractician și el practic punea întrebări în mintea lui și observa că părți ale corpului răspundeau, adică sunt acele reflexe ale corpului și punea întrebări închise la care răspunsul era da sau nu. Și punea întrebări dacă în acea parte a corpului trebuie să lucreze, dacă acolo există o problemă, cauza oarecare ar fi. Și primea răspunsuri, rămâneau membrele încordate sau nu, în funcție de care era răspunsul pentru întrebarea lui. Și de acolo și-a dorit să primească ghidare pentru o metodă cât mai simplă de folosit, pentru a susține oamenii. A ajuns să dezvolte codul emoțiilor, dar de la codul emoțiilor s-a dezvoltat apoi body code, codul corpului și apoi codul credințelor. Mie îmi place să-l numesc sistemul credințelor, de-aia am făcut pauză ca să-l spun corect. Astăzi vreau să discutăm strict despre codul emoțiilor, dar dacă vă place ce facem în webinarul de astăzi, o să mă gândesc dacă vreți să dezbat și celelalte nivele unde să vin cu informații despre ele în mod specific. Acum, codul emoțiilor ce înseamnă? Prin testarea musculară, să știți că am prezentat-o de mai multe ori. Dacă doriți să testați, să vedeți voi ce înseamnă asta, cine dorește se poate pune în picioare, să stea în poziție verticală relaxată și să aibă spațiu de mișcare și cu spatele drept, mâinile pe lângă corp, puteți să spuneți da, da, da sau să vă gândiți la ceva ce vă doriți foarte mult și să observați cum corpul merge înainte. După ce merge corpul înainte, vă puneți înapoi în poziția verticală, adică poziția neutră și spuneți fie nu, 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 fie vă gândiți la ceva ce vă creează repulsie, nu vă place, nu vă doriți și veți observa corpul că merge înapoi. La unele persoane merge mai mult, la altele persoane mai puțin, unele nici măcar nu se vede, dar ele simt că ceva le împinge într-o direcție sau în cealaltă direcție. Deci, la unii va merge din prima, alții au nevoie de mai mult exercițiu. Aceasta este o tehnică de testare musculară pe care puteți să o folosiți. În magazine, când vreți să cumpărați un produs, testați dacă este benefic pentru voi sau nu, puneți produsul în mână și puneți întrebare, este acest produs bun pentru mine? Și vedeți dacă răspunsul este da sau nu. Adică chiar vă provoc să testați cu diversele alimente din magazine, să vedeți ce răspunsuri primiți. La fel puteți să întrebați inclusiv referitor la haine pe care vreți să le cumpărați, dacă le veți purta, dacă vă simțiți bine în ele, mai știu eu ce alte întrebări. De ce spun partea aceasta? Pentru că există o utilitate, o practicabilitate și chiar folosim testarea musculară, poate în alte forme, fără să fi știut că este testare musculară. Pornind de la testarea musculară, există câțiva pași care se fac pentru a lucra pe codul emoțiilor. Adică, pornind de la testarea musculară, apoi putem să întrebăm dacă există emoții captive, ce fel de emoții sunt, deci ce categorie de emoții, care sunt emoțiile specifice, putem să aflăm informații despre emoțiile respective, de la ce vârstă, în legătură cu cine, deci putem să vedem foarte multe detalii. Eu am văzut persoane care se duc și îți spun inclusiv ora la care ai simțit emoția respectivă. Mie personal nu-mi place să lucrez așa pentru că mi se pare că e pierdere de timp dacă subconștientul nu are nevoie de acea informație să scoatem la suprafață acea informație, dar se pot merge în foarte multe detalii pentru a vedea de unde eliberăm. De ce este important să vă zic acest aspect? Pentru că noi atunci când eliberăm emoții captive, deci spuneam că avem emoțiile captive, ele ne afectează viața. Noi când eliberăm o emoție, noi nu eliberăm furia de când m-am născut și până în prezent. Nu am cum să eliberez așa ceva. Eliberez o emoție specifică dintr-un moment specific. Deci dacă am simțit o lună intens de mai multe ori pe zi furie, păi am de eliberat poate cel puțin 50 de instanțe de furie. Și nici acolo nu am terminat totul, pentru că există o legătură între prezentul meu și trecutul meu, o fluiditate a lucrurilor. Dar
eliberăm emoție după emoție tot ce este mai important de eliberat. Ziceam, eram la partea de codul emoțiilor, deci testăm muscular, putem să punem întrebări, iar partea de eliberare se face folosind un magnet sau, dacă nu avem magnet la îndemână, frecăm palmele și activăm magnetul din palmă. De ce așa se lucrează? Ei bine, este un exemplu foarte drăguț. Mie foarte mult îmi place, foarte simplu, l-am testat în trecut, fără să știu că ulterior voi ajungeți să lucrez așa ceva. Am fost la hotel unde era card magnetic. Da? Am ajuns la recepție, îmi puneam informația pe card și mergeam să deschid ușa. Am pus cardul lângă ceva cu magnet, ajung la cameră și mie camera nu mi se deschide. Și mă duc la recepție să-mi pună din nou informația pe cardul magnetic să pot să merg să deschid ușa, de data aceasta să am grijă să nu mai pun magnet. Deci, pe acel card magnetic, dacă frec cu magnetul, se șterge informația din card. Pe același principiu, da? Este un magnet care se folosește, care șterge informația. În codul emoțiilor, totul pornește de la intenție. O intenție de conectare la ceva superior nouă, indiferent cum dorim să vorbim. Știm că primim ajutor și susținere în ceea ce facem și dacă este momentul potrivit, persoana potrivită, să facem ceea ce urmează să lucrăm împreună. În momentul în care am făcut conexiunea și este totul în regulă, prin testare musculară aflăm ceea ce este de eliberat. Când am identificat, am frecat palmele dacă nu avem magnet sau am luat magnetul dacă avem magnet și se glisează palma pe meridianul guvernator. Acesta începe deasupra buzei superioare, merge în linie dreaptă peste cap, coboară pe coloană, de exemplu, dacă aș lucra cu o altă persoană, ea aș glisa mâna pe spate, pe coloana vertebrală. Când lucrăm cu noi înșine, dăm noi cu palma peste cap pentru a elibera. Eliberările se fac de 3 ori pentru emoții personale, de 10 ori pentru emoții moștenite, pentru că prin codul emoțiilor putem identifica emoții pe care le-am moștenit și se eliberează nu doar de la noi, ci și de la cine s-a moștenit până la prima generație și dacă avem copii, nepoți, se eliberează inclusiv de la ei, dacă și ei la rândul lor le-au moștenit. Deci este o tehnică în care putem să lucrăm pentru alte persoane fără să le cerem acordul, pentru că noi de fapt lucrăm pe noi înșine, nu pe ceilalți. Așa, mergem mai departe. Deci aici practic v-am explicat și codul emoțiilor cum funcționează și faptul că identificăm emoțiile și eliberăm. Fiecare emoție eliberată se testează după aceea dacă am eliberat-o și dacă am eliberat-o este definitiv eliberată, nu mai revine emoția. Asta ajută foarte mult să avem claritate și liniște, am eliberat și este eliberat. Acum, diferența dintre lucrul de unul singur și cu practician. Spuneam că vă recomand, citiți cartea, dacă ați citit-o, reluați-o și folosiți cartea să lucrați cu voi înșivă. Tabelul este foarte simplu, eu am un tabel pe care l-am listat pentru că lucrez în 4 limbi și vreau să le am la îndemână. Am tabelul listat, este tabelul standard, nu adăugăm nimic în plus, pentru că scopul este să fie cât mai simplu, nu cât mai complicat. Deci așa este felul în care lucrăm, simplificăm lucrurile, nu le complicăm. Nu ne punem să găsim că de fapt sunt 50 de emoții în plus față de ceea ce am notat în tabel, că alea nu sunt emoții. La codul emoțiilor sunt acele frecvențe și vibrații cele mai potrivite pentru a fi lucrate și eliberate. Deci nu ne îndoim de ce este acolo, folosim ceea ce este și nu complicăm lucrurile. Dacă vrem să le complicăm, le putem complica. Subconștientul este acolo, cățelul dornic să ne ajute și foarte fericit că ne-a ajutat, dar scopul este să fie simplu, nu complicat. Și întotdeauna să căutăm ce este cel mai important de lucrat. Acum, ce înseamnă lucrul cu un practician? Practicianul vine cu energia lui personală. Dacă este un practician care lucrează cu el, care are grijă de propria energie, vine și susține persoana care are nevoie de ajutor.
Deci eu de unul singur mă voi sabota pentru că nu pot să ies din zona de confort. Cu asta chiar vă recomand webinarul cu zona de confort, pentru că pentru mine a fost extraordinar să le susțin. Chiar și eu am avut conștientizări explicând cum văd lucrurile. Nu pot să ies din zona mea de confort dacă nu mă ajută cineva să ies de acolo sub o formă sau alta. De aceea, un practician din exterior nu se lasă sabotat de ce aș vrea eu să fie răspunsul pentru întrebările pe care le pun. Și pot să existe răspunsuri incorrecte atunci când dorința mea este să am un răspuns, deci când mă privește pe mine personal. Și atunci voi primi acel răspuns de fiecare dată până când vine momentul de confruntare și răspunsul nu va fi cel pe care l-am primit de fiecare dată, pentru că n-am fost obiectivă în întrebările pe care le-am pus. De aceea un practician este exterior, nu se lasă influențat și poate să dea răspunsurile care să fie întotdeauna corecte. Bun, vom lucra împreună și după aceea decideți voi dacă vă interesează să lucrați în continuare cu codul emoțiilor. Acum, să știți că noi nu avem niciodată prea mult stres. Avem stres, este mai mult un tic verbal. Astăzi mi-a plăcut să spun tic verbal în discuții cu persoane cu care am avut de lucrat. De ce? Pentru că toată lumea zice, sunt stresat, nu ești stresat, ești stresat. Pe mine mama mă întreba când aveam examene, dar tu de ce nu ești stresat? Da? Zic, tu de aici, dacă eu sunt relaxată, de ce vii tu să-mi faci emoții și stres când eu sunt bine? Deci nu este vorba despre stres, este vorba despre emoțiile pe care nu le-am eliberat, da? Emoțiile care încă sunt acolo și nu sunt eliberate. Este acea energie care putem să spunem că este atât de grea, de greoaie și practic nu ne dă voie să fim bine și noi vrem să fim bine, nu-i așa? Așa, bun. Deci avem emoții, totul începe de la emoții, este acel nivel subtil. Pentru cine nu crede în emoții, va spune că sunt baza conii. Sunt aici persoane care atât de frumos îmi spuneau, nu știu ce faci, nu știu ce buru faci, dar funcționează și așa este. Unele lucruri, poate nici eu nu știu să le explic. Nu sunt acel științific, nu sunt inginerul care să vină cu explicațiile să vi le dea, dar mintea de inginer, credeți-mă că este cea mai fericită în ceea ce facem noi aici, pentru că poate să aibă o schemă, o schiță logică și totul are sens. Da? A, B, dreapta, stânga, sus, jos, par, impar și mă duc pe firul logicii, pe răspunsuri da, nu, până ajung la rezultatul final. Mintea conștientă nu va putea să aibă răspunsurile. Dincolo de orice provocare din viața noastră, că este o durere de cap, că este un accident la genunchi, la deget, pică ceva pe deget, mă împiedic, că este o relație care nu merge, că nu reușesc să îmi cer o mărire de salariu, să-mi găsesc un loc de muncă, să-mi găsesc clienți, să-mi cresc afacerea. Deci orice, casa pe care o doresc, deci orice ar fi care nu merge, la baza bazelor este planul emoțional și sub el sunt convingerile, dar azi vorbim despre emoții, pentru că doar de la emoții putem să rezolvăm foarte multe. Deci vor veni acele cauze, acei factori exteriori și vom spune este de vină, asta s-a întâmplat, uite eu am răspunsul, știu să-ți spun, am mâncat ceva ce mi-a picat rău de asta, eu nu m-am simțit bine. Da, dar dacă emoțional n-aveam deja fondul creat care avea nevoie să evacueze toxicitatea din mine, nu mergeam să mănânc acele alimente sau nu mă afectau așa cum m-au afectat. Deci aici vă invit să puneți pauză la felul în care ați gândit înainte și să vă dați voie să integrați cum sună emoțional am avut nevoie să se întâmple din exterior, ceva de cele mai multe ori neplăcut, că acolo apăsăm butoanele.
Emoțiile nu dispar. Asta pentru mine este important să o reținem. Emoțiile nu dispar, rămân în corp. Și cu cât stau mai mult, atrag același tip de emoții, același tip de experiențe. Este ca și cum energia devine din ce în ce mai densă, mai deasă, mai grea, mai dificil de suportat. Și atunci ce se întâmplă? Epuizarea emoțională, reacțiile pe care le avem, nu pot să ies din reacție, nu pot să am acțiune, doar reacție la ceea ce se întâmplă. Calitatea relațiilor, care nu este ceea ce ne dorim, și ajungem la partea de dureri fizice și boli, indiferent dacă au sau nu au cauză clară. Nu voi spune și nu voi susține niciodată că lucrați cu codurile emoțiilor și este tot ce aveți de făcut. În funcție de ceea ce lucrez cu clienții, tocmai că susțin, fă ceea ce îți spune medicul, du-te în continuare, noi ne ocupăm de partea energetică în plus de ceea ce faci deja. Pentru că depinde unde suntem. Una este prevenția și alta este intervenția după ce se întâmplă ceva ce s-a întâmplat. Da? Atunci când este un accident grav, nu stăm să facem eliberare de emoții pentru că noi știm că vine de la emoții. Prima dată intervenția, facem ce este de făcut și apoi putem să ne ocupăm și de emoții, să fie persoana bine cu emoțiile după ce am rezolvat efectele de la ceea ce s-a întâmplat. Acum, emoțiile, să știți că nu sunt doar în cap, da? Trăiesc în corpul nostru, cred că este deja clar, prin codul emoțiilor. Cumva, eu am sperat să fiu și mai scurtă, văd că timpul trece, dar dacă o să aveți răbdare, ajungem, bineînțeles, până la capăt. Codul emoțiilor este o tehnică foarte blândă, de asta spuneam că este eliberare de emoții și insist pe asta, pentru că scopul nostru este să identificăm ce poate fi eliberat pentru o problemă. Fără foarte multe detalii, putem să identificăm emoțiile, putem să identificăm momentul, eliberăm imediat din câmpul energetic. Nu trebuie să povestim, nu trebuie să analizăm, doar eliberăm, dăm voie să se elibereze. Și de cele mai multe ori, nu întotdeauna, dar de cele mai multe ori se simte imediat diferența. Încă din sesiuni, de multe ori se simte. Depinde de persoane, pentru că sunt persoane care nu simt imediat, dar în timp efectele se vor simți. Bun. Ce se întâmplă? Spuneam mai devreme, da? Dacă am o emoție, o atrag din nou și din nou și din nou. Iarăși aceeași situație cu aceeași persoană, cu altă persoană, sunt într-o relație pe care o numesc toxică, mă despart, plec, vine următoarea, totul e rost, totul e extraordinar și după câțiva ani sau câteva luni îmi dau seama că este chiar mai rău decât cea din care am ieșit și tot așa repet tiparele, atrag din nou și din nou și din nou. Nu este coincidență. Aici aș ajunge și la partea de convingeri să vă spun că în spatele emoțiilor sau emoțiile sunt susținute, se susțin reciproc cu convingerile și este un cerc vicios care se creează. Deci atunci când vedem că se repetă tiparul, mă duc de la un loc de muncă la altul și peste tot sfârșesc la fel, singurul element comun sunt eu. Dacă eu sunt singurul element comun, ce am eu de eliberat pentru ca lucrurile să se schimbe? Și lucrurile se vor schimba. Deci, emoția atrage, atrage. Spuneam, n-am magnetul exact pentru acest atelier. Îmi place atât de mult să vă arăt cum atragem în viața noastră, dar vă rog să rețineți, magnetul atrag în viața mea doar ceea ce rezonează cu energia mea și am nevoie să-mi schimb energia mea dacă vreau să atrag altceva. Cu codul emoțiilor exact asta facem. Punem acel stop exact ca și pe slide-ul acesta și de acolo experiențele vieții noastre se schimbă. Se creează spațiul pentru alegeri diferite, nu ne mai bazăm pe trecut și ne recăpătăm puterea, dar fără partea de suferință. Se poate plânge, ne dorim să eliberăm, dar nu este scopul sau mijlocul prin care vom avea rezultatele. Acum, felul în care lucrăm cu codul emoțiilor, deci putem să lucrăm individual, putem să lucrăm unul la unul cu cineva, putem să lucrăm în grup, în spații care se creează, dar
Dacă nu lucrăm constant cu noi, abandonăm. Este o lume în care este atât de mare tumultul la tot ceea ce se întâmplă, încât nu reușim să ne creăm spațiu și timpul pentru a lucra cu noi înșine. Consider că este important să reușim să lucrăm. Practic, eu din tot ce am învățat mi-am dat seama că vreau să lucrez zilnic sau aproape zilnic. Da? Dacă nu-i zilnic, să fie măcar săptămânal. Să-mi ofer eu timp mie, astfel încât să mă asigur că mă îngrijesc. De ce? Pentru că așa cum avem nevoie să ne spălăm corpul fizic, să ne întreținem corpul fizic, corpul nostru emoțional are nevoie. Nu miroase, teoretic, pentru că nu simțim cu mirosul. Miroase cu simțurile. Irascibilitatea, nu mă simt bine, nu-mi găsesc locul, stau pe telefon și pierd timpul, nu sunt sociabil. Toate acestea sunt semnalele de alarmă. Am nevoie să lucrez cu mine. Mie îmi place foarte mult pentru că văd în comunitate o activitate extraordinară. Vizite, musafiri, concedii, plecăm, facem și în fiecare zi venim și ne facem timp să lucrăm cu noi înșine. Și dacă este pentru 1 minut, vreau să lucrez cu mine astăzi, vreau să mă pun pe mine pe primul loc și asta fac. Pentru că altfel, dacă nu mă pun pe primul loc, din reagolul meu, n-am cum să ofer ceva ce să fie în beneficiu celorlalți. Deci spuneam aici că avem un spațiu în care ne susținem zilnic, este o comunitate în care noi lucrăm. De ce? Pentru că codul emoțiilor pentru mine trebuie să-l practicăm cât de mult. Da? Așa cum trebuie să fac duș zilnic, am nevoie emoțional să fiu bine zilnic. Și cred că în grup putem să trecem peste fiecare provocare, chiar sunt tot felul de întrebări pe care le avem, răspunsuri pe care le dăm și vedem dincolo de aparențe, perspectivele pe care le putem avea în momentul în care avem comunitatea potrivită în care să discutăm, ne ajută să mergem la adevărată transformare. Deci eliberăm emoții, descriem convingeri și ne ocupăm de relații. Să știți că pentru mine relația de cuplu era ceea ce aveam nevoie să fac, ceea ce fac astăzi. Deci relația pe care o avem, cine este în cuplu, cine nu este în cuplu, poate să-și construiască, să ajungă să întâlnească persoana potrivită. Când avem acel nucleu de familie care este spart în ziua de astăzi prin tot ceea ce se întâmplă în lume, unde nu suntem încurajați să avem o relație solidă, dar ne dezbină sufletul. Nu este vorba că m-am despărțit de persoană, ci ce se întâmplă în interiorul sufletului meu. Și vreau să reconstruim asta, să vedem cum se simte în momentul în care chiar avem iubirea adevărată, să zicem așa. Depinde cum vreți să o numiți. Eu spun relația perfectă, dar așa este pentru mine. Deci eu așa o văd, relația perfectă, putem să o denumim și altfel. Am ajuns să lucrăm, stăm destul de bine cu full. Deja văd că se ridică mâini, vă rog frumos să ridicați mâini, stați să dau un stop share screen, aici stop presenting. Și cine își dorește să lucreze, ridicați, vă rog, mâinile de pe acea palmă sus, că dacă nu-i pe palmă nu se ia în considerare. Toate persoanele care simt că doresc să lucreze astăzi, știu că eu simt că am mers prea repede, aș fi vrut să merg și mai repede, dar nu știu cum să fac față cu toate. Pentru sesiunea de astăzi, pur și simplu, din persoanele care doresc să vadă pe partea de emoții, ce și-ar dori să lucreze, să eliberăm din emoții. Așa cum spuneam, teorie pot să fac multă, adică nu mă pot opri. Îmi dau seama că am spus mult prea puțin față de ceea ce aș fi vrut să spun, dar este mai frumos să simțim. Ce o să se întâmple în continuare? O să testez care este cea mai potrivită persoană cu care să lucrez în continuare. Chiar dacă eu lucrez cu o persoană, vreau să vă gândiți fiecare dintre voi, indiferent dacă sunteți în direct sau în înregistrare, să vă gândiți că am lucrat cu voi. Deci nu cu persoană,
cu care am vorbit în mod direct și în felul acesta vedeți cum se simte pentru voi. Indiferent care este tema persoanei cu care voi lucra, vă dați voie să fie tema potrivită pentru voi, vă adaptați tema pentru voi și o să vedem cum se așează lucrurile. Ok, haideți să vedem. Deci am 8 mâini ridicate. Oh, ce fain! Am niște optimizări pe aici prin aplicație. Se vede mai fain decât înainte și asta mă bucură foarte mult. Și haideți să vedem. Ziceam că pun o intenție înainte să vedem persoana potrivită cu care să lucrăm. Și fiecare dintre voi să știe persoana pe care o să o aleg, să știe, da, am știut că cu mine vei lucra. Așa, haideți să vedem. Dana Mihai. Salut! Ne auzi? Nu prea ai semnal. N-aud nimica. Nu este semnal. Voi auziți? Luăm pe altcineva? Îmi pare rău. Deci acolo sunt provocări. Ok, haideți să vedem atunci pe altcineva. Dana, reușești? N-ai semnal? Nu. Nu vrea și nu vrea. Bun. Am fost acolo cu intenție. Erai o persoană potrivită. Te rog să fii foarte atentă la ceea ce se va lucra și să-ți lucrezi pentru tine ce ai fi vrut să lucrezi și eventual o să ne scrii după aia să vedem cum a fost pentru tine sesiunea care se lucrează, ok? Bun, și sper că tu totuși mă auzi bine, pentru că se vede totul sacadat de la tine. Ok, hai să vedem. Adriana Nița. Asta da surpriză. Ai ridicat mâna? Da. Așa, hai să vedem. Păi nu, că surpriza era dacă nu ridicai mâna. Așa, hai să vedem. Cu ce te susținem astăzi? Bine, surpriză în sensul că am fost și alesă, pentru că m-am tot gândit în cazul în care o să fiu alesă ce temă o să aleg și acum când tot ai vorbit atât de mult despre relații și despre toată chestia asta, mie mi-a sunat un singur lucru în minte, analizându-mi fosta mea căsnicie și actuala relație în care mă aflu. Și în ultimile zile, pentru mine a fost așa, atașament și dependență sau codependență de partener. Super. Ok. Tu știi că ai acces la Vindecă relațiile trecute și o să te rog să-l parcurgi exact pe ce mi-ai spus. Pentru cine nu știe despre ce vorbesc, este unul dintre programele care sunt disponibile în abonament. Vreau să zic că le-am mai lucrat, adică nu e ca și când nu mi-am mai pus intențiile astea. Știu. Deci, ideea este că vreau să subliniez că ceea ce facem noi astăzi este un pas din tot procesul pe care îl avem de făcut. De asta am făcut această mențiune. Spre deosebire de alte persoane, unde am văzut că te duci și într-un minut îți spune, gata, ți-am rezolvat problema. Pentru mine este un pic absurd, adică într-adevăr ajung la acel minut magic, dar este ca și cum trebuie să sap o gaură adâncă ca să ajung la bila aia magică unde trebuia să ajung. Deci dacă eu sunt la 1 centimetru de ea, am luat-o, am scos-o, am rezolvat. Dacă eu n-am făcut nimic de ani de zile de când am o anumită problemă, lucrez cu mine. Și practic ce facem noi în acest webinar este să facem o sesiune
în care lucrăm pe atașament și codependență de partener. Îmi place foarte mult, Adriana, am avut o sesiune astăzi unde se potrivește perfect această temă, deci asta este doar ceea ce știu eu, dar pe lângă asta sunt sigură că sunt și alte persoane. Deci gândiți-vă practic fiecare dintre voi la o codependență. Să știți că în relațiile cu alcoolici, cei doi sunt codependenți. Dau acest exemplu că este cel mai cunoscut. Am citit, pentru că am citit destul de multe pe partea asta, nu în mod intenționat dintr-o nevoie a mea, dar căutând eu să tot dezvolt ceea ce învăț. Erau studii de caz sau exemple din viața reală în care dependentul de alcool, în momentul în care nu a mai fost dependent, s-a distrus căsnicia. De ce? Pentru că partenerul sau partenera, în funcție de cine era, nu mai avea ce să facă în relația respectivă, adică știa cum să gestioneze alcoolicul, dar nu mai știa cum să se comporte cu cel care iubește. Deci nu întâmplător erau în relație împreună. Nu este cazul Adrianei, să nu credeți că fac vreo aluzie la ea, vreau să dau această claritate pentru cine are nevoie de această informație. Și practic, noi avem nevoie să lucrăm cu noi înșine. Dacă relația este potrivită, se curăță în ambele direcții, se curăță relația dintre cei doi și cei doi vor fi mult mai bine împreună. Dacă relația nu este potrivită, se desface cu ușurință ceea ce nu era potrivit pentru cei doi. Da? Deci, indiferent cine suntem din relație, noi lucrăm cu noi înșine să avem parte de relații sănătoase. Spuneam de emoțiile captive. Emoțiile captive ne forțează să atragem experiențe. Nu intrăm în mai multe detalii cu Adriana, nu contează mai multe detalii. Doar vrem ca în sesiunea de astăzi să vedem ce emoții avem de eliberat pentru atașament și codependență în relația de cuplu și am primit o confirmare de la Dana foarte frumoasă, da? Și eu, tot legat de partener, voiam să lucrez. Deci ca să vedeți că nimic nu este întâmplător. Și încă un răspuns și eu, da? Deci ca să vedeți, așa puteți să mai scrieți și alte persoane, nu să le mai citesc pe toate, dar ca să vedeți cât de frumos este să vedem că este potrivit ceea ce ne dorim. Intenția, dincolo de ceea ce am menționat până acum, deci cel mai vârful intenției este care sunt cele mai importante emoții de eliberat și ce înseamnă să eliberăm cele mai importante emoții. În momentul în care voi identifica emoția de eliberat, la fiecare persoană se activează fie o amintire, fie nu-mi amintesc nimic, eu nu văd nimic, nu-mi amintesc nimic, dar se eliberează emoția cea mai potrivită. Așa funcționează codul emoțiilor. Deci pot eu să-mi amintesc, să-mi dau seama, da, aici știu exact ce a fost, sau să nu-mi amintesc, dar corpul știe că eliberează ce este cel mai potrivit. Deci voi veți lucra împreună cu mine în continuare, și cei în direct și cei în înregistrare. Dar lucrați pentru voi înșivă, voi nu eliberați emoția Adrianei. Fiecare își va elibera propria emoție. Dacă vă uitați la înregistrare, adică a doua oară, a treia oară, a patra oară, nu eliberați aceeași emoție. O altă emoție cu denumire similară, dar altă frecvență asemănătoare. Da? Deci eu, asta mi-e foarte mult, îmi place să zic, da? Ne punem toți acum să facem prăjitură și vă spun la toți mergeți și luați făină. Dar mergeți la unii la alții în cămară să luați făina de la ceilalți? Nu! Fiecare merge și ia făina din cămară. După aia facem o a doua rețetă și vă spun, acum vreau alt kilogram de făină. Voi vă luați făina care ați folosit-o deja? Nu, n-am cum, am folosit-o deja. Mă duc în cămară și eu alta sau mă duc la magazin și cumpăr alta. Pot eu să cumpăr aceeași făină, același kilogram de făină de fiecare dată? Niciodată. Da? Deci asta mă ajută foarte mult să văd, să percep vizual ce se întâmplă cu emoțiile astea. Da? Dar cum se eliberează? Normal că se eliberează. Știu că pot să dau share la o poză și o trimitem la toată lumea și acolo e mai greu de înțeles ce facem cu emoțiile. Dar noi aici
suntem să eliberăm emoții, nu să dăm share la poze sau la PDF-uri pe internet. Ok. Ce intenție frumoasă are Adriana, să știi că vreau să o citesc cu voce tare, să rămână și pe înregistrare, cu aceste mulțumiri primite, deși eu am vrut să lucrez aceeași temă. Intenția mea pentru acest atelier a fost ca eu și toți cei de aici să primească astăzi mai mult decât au primit vreodată și maxim benefic pentru fiecare. Mulțumesc, Adriana, deci cam așa sunt intențiile când lucrăm, să fie cât mai bun, potrivit pentru fiecare dintre noi. Ok? Bun, haideți că ne punem acum să și eliberăm. Eu am vrut și să explic. Vreau să știu, este în regulă pentru voi să depășim timpul, pentru că vreau să-mi fac tot ce am de făcut în timpul webinarului. Nu tot timpul pot să mă încadrez într-o oră. Eu îl anunț într-o oră ca să nu fie dezamăgire că îl termin prea repede, dacă câteodată trebuie să mai și depășesc. Ok, deci toată lumea pregătită cu cele mai bune și frumoase intenții la purtător. Ok. Perfect. Deci, atașament și codependență de partener, cele mai importante emoții de eliberat. Furie, începem să eliberăm. Deci, spuneam că am testat muscular, am identificat, deja vedeți cei care sunteți în direct, luăm palma sau magnetul și eliberăm furie. Puteți să dați și de la mai multe ori. Dacă reușiți să observați emoția, pur și simplu simțiți cum se dizolvă, se eliberează. Deci observați cum se simte corpul. Dați-vă voie să simțiți așa ca și cum mă simt mai ușoară, zbor, mă relaxez, mă simt mai împuternicită. Depresie. Depresie nu este stare de depresie, este emoție, adică instanță, câteva secunde în care pur și simplu mi s-a năruit totul, ziceam eu că mi se năruie toate corăbiile, deci se duce totul și eliberăm acea emoție care după aceea duce la stare. Și poate vă amintiți momentul specific când ați simțit și dați voie să se elibereze. Vinovăție. Eliberăm. Vinovăție. Dacă stați să vă uitați până acum, atașament și codependență, ce înseamnă furia? M-am înfuriat, las că-ți arăt eu ție, deci mă răzbun. Da? Deci acolo e atașament, codependență, stai să vezi ce-ți fac eu acum. Depresie, am nevoie de cineva ca să se ocupe de mine, da? Deci tot parte de codependență văd. Și vinovăție, da? Dar dacă și stau în ceva ce nu neapărat relația nu este bună, dar nu stau din energia în care să mă bucur de ea. Și noi acum eliberăm emoțiile pentru a mă putea bucura de relația pe care o am. Asta o simt așa, nevoia de clarificare, să știți că noi acum nu lucrăm pentru despărțirea cuplului, ci pentru a curăța energia în cuplu, pentru a ne putea bucura de emoții, de trăiri, de experiențe împreună. Confuzie. Am înțeles greșit, da? De la ceva din trecut, intenția este să eliberăm. Eșec. Eliberăm eșecul. Abuz de sine. Eliberăm abuz de sine. Asta e ultima emoție care am eliberat-o. Să știți că eu am nevoie să beau și o gură de apă, puteți să beți și voi. Așa. Apa este foarte bună, benefică în momentul în care lucrăm cu noi înșine. Bun. Ok, asta este ce am lucrat. Încheiere o să facem după ce am terminat și cea de-a doua sesiune. O să te rog frumos, Adriana, să inspiri și tu profund, să expiri și să ne spui cum te simți la eliberarea emoțiilor.
Am căscat, am tușit, am căscat cu lacrimi. Sunt sigură că s-a dus unde trebuie. Super, mulțumesc și reiei și programul pe intenția asta și vezi cum se așează și subliniez pentru toți cei care ne urmăresc, intenția nici de cum nu este de despărțire, deci atașament și codependență nu înseamnă că vreau să ies din relație, înseamnă că este o relație în care energia din care se susține relația nu este cea potrivită, da? Frică și iubire sunt două extreme la ce putem să avem și noi vrem iubire și atunci eliberăm atașament, codependență care nu are legătură doar cu partenerul, are legătură cu toate relațiile din trecut, lucrăm pe fiecare dintre ele pe partea de atașament și codependență și ne dăm seama cât de frumos se poate schimba prezentul. Ok, mai facem încă o sesiune, dacă sunteți de acord, după care o să mergem mai departe spre partea de tombolă de final. Așa, mai vrea cineva să ridice mâna sau trag din persoanele care au mâna ridicată? Eu întreb ca să știu. Gabriela Urseanu. Numai te rog să deschizi microfonul ca să te și auzim. Acolo pe buton, pe microfon, este un microfon undeva, că eu nu pot să dau... Așa, perfect. Bună seara! Bună seara, Gabriela! Și mă bucur că am fost aleasă. Cu ce te susținem noi astăzi? Cred că nu am ceva distinct clar. Este clar că vreau să lucrez cu mine, este clar că vreau să eliberez cât mai mult din ceea ce mă apasă, este clar că vreau să încarc tot ce e mai bun pentru mine. N-am o problemă anume. Uite, vin cu ceva anume atunci, dacă este ok și pentru tine. Este ceva ce n-am menționat. Cum spuneam, eu credeam că o să-mi iau mult mai puțin timp partea de introducere și simt că am zis aproape nimic, deși îmi doream să spun atât de multe detalii. Zidul inimii. Iarăși o să explic un pic ca să fie o claritate pentru toți cei care ne urmăresc și din nou, chiar dacă lucrez cu tine, pentru tine și la ceilalți se pot elibera emoții. Zidul inimii ce înseamnă? Simțim emoții, ne afectează prea tare, avem nevoie să protejăm inima și construim un zid. Mie îmi place să explic zidul inimii ca și cum îmi construiesc un zid de jur împrejurul meu, pentru că este mult mai ușor să înțeleg cum mă afectează. Prima reacție, sunt în siguranță, da? Mi-am construit zidul, da? Asta este zidul inimii, m-am protejat. Dar ce se întâmplă? Imaginați-vă acum fiecare dintre voi că sunteți într-un zid mai înalt decât voi și sunteți protejați. Tata, nu mai pot să ies. Da? Zidul, nu mai pot să ies. Da? Cam așa e inima. Nu mai pot să simt bucurie, fericire. Deci nu pot nici să simt. Sunt acolo închis în zidul inimii. Da? În momentul în care începem să eliberăm emoții din zidul inimii, ce se întâmplă este că eliberez emoție după emoție, după emoție, după emoție. Chiar dacă n-am terminat de eliberat zidul, deja faptul că văd din nou, dincolo de zid, inspir, expir și zic, da, mă așteaptă ceva. Deci se schimbă vibrația, da? Am eliberat din emoție, se schimbă energia mea și am și speranța și viziunea pentru ceea ce urmează. Deci, este în regulă pentru tine să lucrăm pe zidul inimii? Ai ghicit oarecum. Din dorința de a mă proteja, cred că îmi construiesc zilnic, pun câte o cărămidă la zidul ăsta. Bun. Și îmi închipui că de fapt sunt protejată, dar cred că nu, se întâmplă exact ce ai povestit. Exact. Deci chiar dacă intenția mea este să lucrez pe zidul inimii pentru Gabriela, fiecare dintre voi ascultați, auziți o emoție, care este emoția mea de eliberat și pur și simplu îmi dau voie să o eliberez și simt cum se eliberează din corpul meu, pentru că și eu vreau să eliberez emoții. Da? Deci avem intenția aia de eliberare. Haideți să vedem.
Bun, ne punem intenția ca lumea, lucrăm bine pentru fiecare persoană care este în direct în înregistrare, susținând-o pe Gabriela, practic vă susțineți și pe voi înșivă. Așa. Începem direct cu abuz de sine. În sesiunile individuale eu voi spune și vârstă și am un proces prin care trec. Aici nu o să mai verific vârsta, dar este emoție din zidul inimii de eliberat. Eu am căutat magnetul reflex, sunam magnet la îndemână. Intenția este să eliberăm abuz de sine, emoție din zidul inimii. Dacă este cineva care știe că nu mai are zid în jurul inimii, pur și simplu își dă voie să elibereze acea emoție de abuz de sine care este de eliberat. Teroare eliberăm în continuare. Nu neapărat mi s-a întâmplat ceva terorizant, dar am simțit pentru un moment teroare și am de eliberat. Și eliberăm teroare. Din nou, abuz de sine. Cum spuneam, m-am dus acum după al 2-lea kilogram de făină, eliberăm abuz de sine. Ca să înțelegeți, într-un moment de 5 minute în care trec prin toată gama de emoții, eu chiar pot să trec prin aceeași emoție sau aceeași denumire de emoție de mai multe ori, pentru că este foarte, foarte intens. Umilire, eliberăm în continuare. Încăpățânare. Încăpățânarea în sens negativ. Eu sunt pentru încăpățânare, dar este atunci când o să-ți demonstrez eu ție, dar îmi fac rău mie. Merge bine cu abuz de sine împreună sau mă duc până în pânzele albe chiar dacă îmi face rău. Nu contează. Eu am încăpățânarea aia, trebuie să demonstrez că pot și eliberăm emoția captivă de încăpățânare. Nu mai am nimic de demonstrat, pot să fiu bine. Vinovăție. Interesante sesiunile de astăzi, cum avem emoții care repetăm denumirea de emoție, eliberăm vinovăție. Copleșire. Nu mai pot să duc, mă apasă mult prea greu, intenția este să eliberăm. Am avut acel moment când am simțit că nu se mai poate, acum eliberăm pentru a putea elibera toată această energie. Confuzie. Eliberăm. Lipsă de sprijin. Nu contează dacă am sau n-am, este ceea ce simt. Eu am simțit că n-am fost sprijinită în ceea ce am făcut. N-am terminat zidul inimii, dar este ultima emoție pe care noi am putut să o eliberăm astăzi. Acum, înainte să te întreb, Gabriela, cum te simți, o să facem încheierea de ce am lucrat împreună și după aia o să te rog să ne spui și cum a fost și pentru tine și poate chiar și despre cealaltă sesiune, cum a fost. Îmi place să închei sesiunile eliberând orice mai poate fi eliberat. Practic, din tot ce am învățat și prin celelalte tehnici, mergem un pic mai departe și mai punem niște intenții de final. Nu le fac în toate atelierele, nu le fac în toate sesiunile, întotdeauna las să văd cum se simte ghidarea, dar
de data aceasta le vom încheia astfel. Aceeași mișcare cu mâna peste cap. Intenția este să eliberăm toate câmpurile de memorie asociate eliberărilor de astăzi, care pot să fie eliberate. Intenția este să tăiem toate corzile, stringurile, legăturile, atașamentele din trecut, prezent sau viitor, asociate eliberărilor de astăzi, care pot să fie eliberate. Și intenția este să plasăm un scut de protecție de jur împrejurul fiecarei persoane care protejează de toate energiile negative și permite energiilor pozitive să intre și să susțină fiecare persoană. Și ne putem opri, inspirăm profund, expirăm, eliberăm și vă invit să beți și apă. Și, Gabriela, dacă poți să ne spui cum a fost pentru tine. Într-adevăr, ai rostit niște eliberări pe care nu conștientizam că le am. De exemplu, acea susținere de sine sau nu știu cum ai numit-o exact. Ce anume? Lipsa de sprijin. Lipsa de sprijin. Într-adevăr, am simțit că am eliberat acea greutate, că într-adevăr n-am fost sprijinită în momentele în care aveam nevoie de lucrul ăsta. Da, e senzația aceea că văd dincolo de zid și deja am altă perspectivă. Văd altfel, văd mult mai departe decât limita ochilor, înălțimii ochilor. E minunat, e fantastic să poți elibera într-adevăr ceea ce și îți mulțumesc pentru asta cu recunoștință. Cu drag și îmi doresc să fie de folos, să urmăresc și cum se simte în continuare, pentru că se simte corpul, așa să știți, de eliberat am eliberat, dar de lucrat continuă să lucreze încă câteva zile. De aceea mie îmi place foarte mult să lucrăm cât mai mult cu noi, să vedem cât de frumos se așează lucrurile și de fapt nu este doar acum pentru câteva zile sau nu este doar astăzi. Sunt persoane care au impresia că n-am făcut nimic, că nu le ajută, că nu le este de folos, dar vorbim după lună, după 2, după 3 și acolo conștientizează tot ce au lucrat și cum s-a schimbat viața. Sunt alte persoane care sunt foarte prezente, observă pas cu pas tot ceea ce se întâmplă. La urmă urmei, indiferent cum integrăm procesul acesta, pentru că unii au o deschidere fantastică, alții nu o au. Dacă există curiozitatea, intenția, răbdarea, rezultatele vin. Și la fiecare vine în ritmul cel mai potrivit. Mulțumesc frumos și să fie de folos. Am primit și un mesaj înscris, a fost tare liberator, am rezonat cu amândouă sesiunile și tare bine a fost. Mulțumesc tare mult și să ne fie de folos tuturor. Într-adevăr, uitați-vă cum am lucrat pe relații sub o formă sau alta, cât este de benefic. Eu mi-am pregătit și în continuare să vă arăt niște informații, deci am avut partea de sesiuni, și să mergem la partea de dacă v-a plăcut ceea ce lucrăm împreună, dar nu știți cum să lucrați cu voi înșivă. Eu fac aceste webinarii gratuite. De fiecare dată puneam un link și vă spuneam, dacă vreți să veniți în abonament, haideți în abonament. Doar că nu explicam niciodată nimic, așa am zis, nu știu cum să fac să explic și să nu mă iau la turuială și să plec de aici fără să explic nimic. Ideea este că eu lucrez cu mine. Din 2020, de când am început, lucrez zilnic și am creat tot ceea ce fac în ziua de astăzi și am zis, ok, pot să ofer spațiul în care să se întâmple aceste lucruri. Deci ați văzut ce înseamnă o sesiune, ați văzut că am lucrat cu 2 persoane, poate nu cu voi, și totuși ați simțit că este potrivit și pentru voi. Și atunci eu am căutat să am ceva cât mai accesibil, pentru că pentru mine
banii nu trebuie să fie motivul pentru care nu putem să lucrăm cu noi înșine. Imediat o să răspund și la mesaje. Eu îmi doresc să putem să lucrăm și să fie cât mai accesibil și eu să pot să susțin cât mai multă lume. Pe mine asta mă interesează pentru că știu cât este de important, cât a fost pentru mine de important să găsesc susținerea de care am avut nevoie. Am primit niște mesaje, deci mulțumim cu recunoștință, Dorela, au fost foarte profunde ambele sesiuni de eliberare, mulțumesc și eu. Se poate asculta în reluare? Da, se poate asculta în reluare, va fi pe YouTube disponibil, deja este pe YouTube și rămâne înregistrarea pe YouTube și nu o scot de pe YouTube. Nu vă cer adresa de e-mail să vă uitați la înregistrare, ba chiar vă rog să dați mai departe să ajungă la cât mai multe persoane ceea ce facem aici împreună. Este un abonament all-inclusiv pentru starea ta de bine, așa l-am denumit atunci, am pus tot ce este în el. Ce înseamnă acest abonament? Înseamnă că lucrăm 5 ateliere pe lună, deci este acest webinar gratuit, nu face parte din cele 5, este meditația bucuriei, nu face parte din cele 5, ci lucrăm cu codul emoțiilor, body code, belief code, EFT și sistemul semințelor. Practic integrez ceea ce eu lucrez cu mine, dau mai departe ca și sistem, pentru că le văd foarte mult întrepătrunse și nu pot să aleg o singură tehnică cu care să lucrez pentru că au foarte mare valoare folosite împreună. Indiferent care este tema, așa s-a nimerit astăzi, chiar și zidul inimii, tot la relații m-am dus cu gândul, poate pentru Gabriela a fost altă intenție, dar pentru mine totul este relație, da? Relația cu banii, relația cu partenerul, relația cu copiii, relația cu casa, relația cu mașina, relația cu sănătatea, relația cu succesul cu banii și așa mai departe. Deci, da, banii poate l-am zis de 2 ori, nu e nicio problemă. Toate sunt relații. Avem sesiuni live, deci practic este un abonament în care eu vin de 5 ori pe lună și facem ateliere, avem acces la înregistrări și avem grupul de susținere. Spuneam că este un grup unde noi suntem foarte activi, este un grup unde se postează foarte mult și ca să aveți mai multe detalii, în abonament este, bun, cum se folosește abonamentul pentru mine e irelevant, există informația, există cartea Relația Perfectă, 28 de zile spre iubire, există care sunt următoarele ateliere, deci să știm ce urmează. Atelierele pe tematică, codul emoțiilor, EFT, body code, belief code este în celelalte sub o formă sau alta. Da? Uneori este în body code, uneori în codul emoțiilor, dar este de multe ori și el prezent în ateliere. Manifest obiectivul este partea de sistemul semințelor, unde lucrăm pe obiective, dar înțelegem cum anume ne putem noi crea realitatea. Este ceva pe termen lung, nu este cu rezultate imediate, instant, dar este foarte gratificant când vedem cum se așează lucrurile, webinarele gratuite care pot fi urmărite și alte bonusuri pe care pot să le mai am în abonament. Aici, de exemplu, puteți să vedeți următoarele sesiuni și după 5 august eu mai am deja prevăzute, urmează să adaug și luna septembrie. În luna august, aici nici nu se vede, urmează chiar și o tabără fizică pentru cine dorește să vină la Vindecă Relațiile Trecute, ediția 3 fizic. Iar ediția 8 este programul Vindecă Relațiile Trecute care l-am avut și putem să vedem toate atelierele, putem da căutare și găsim tot felul de teme de ateliere. Pentru mine este ceva minunat că am reușit să găsesc o structură în care putem să căutăm și să mergem direct pe link să le accesăm. Există cartea Relația Perfectă în abonament, există un program pe care l-am creat, dacă nu mă înșel, în 2023, EFT pentru succes financiar. Nu știu dacă este în 2022 sau în 2023. Nu mai reușesc să-mi dau seama când le-am făcut. Programul Vindecă Relațiile Trecute mai este disponibil doar următoarele 48 de ore, deci 2 zile. De ce? Este accesibil pentru toți cei care au fost în program, rămâne accesibil pentru ei, dar dacă nu veniți acum, practic din 48 de ore nu o să mai fie acces la acest program, pentru că consider că trebuie să rămână pentru comunitate, cum am lucrat împreună și să aibă acces să le poată relua. Există grupul de Telegram unde discutăm orice teme. Eu sunt foarte disponibilă. Persoanele mă întreabă, dar de ce răspund la toate mesajele? Cum de răspund la toți? Dacă mi se scrie, eu chiar mă bucur foarte mult pentru că am interacțiuni cu toți membrii comunității, accesul la înregistrări. Aici eu nu o să citesc cuvânt cu cuvânt ce scrie, dar am primit multe mesaje frumoase despre abonamente. Unele m-au luat
pe mine prin surprindere foarte mult. Unele sunt de la persoane care nu s-au așteptat să primească de la mine acces la abonament și au descoperit lucruri extraordinare în ele. Deci aici, dacă sunteți pe înregistrare, puneți pe pauză dacă doriți să citiți. Nu o să le citesc pe fiecare. Sunt lucruri care se întâmplă. Aici, de exemplu, se vorbește despre un podcast în engleză pe care l-am avut. Nu mai împing să văd de microfoane. Ziceam eu că nu las microfoanele deschise și am lăsat, gata, am rezolvat. Așa, aici este o persoană care a descoperit programul Vindecă Relațiile Trecute, mi-a lăsat mult mai multe mesaje între timp, le-a parcurs pe fiecare și a fost o surpriză neașteptat de frumoasă să vadă ce înseamnă programul. Mina de aur, mi s-a mai spus că este extraordinar, că pot să le parcurg în ritmul meu, că nu este nevoie să particip fizic. Sunt persoane care doar ascultă mesajele și ascultă atelierele și nu participă fizic, nu participă live, dar le ascultă întotdeauna și întotdeauna este valoros. Acesta este, da, 17 iunie, am ascultat Body Code din 4 martie și era... Ce magie am făcut. Da, mulțumesc, deci chiar funcționează și vreau să te întreb care e secretul. Deci mi-a plăcut foarte mult acest mesaj. Ce faceți voi în continuare? Deci așa, să știți că nu mai este mult, imediat ajungem la partea de tombolă. Nu facem nimic, deci continuă viața așa cum a fost până acum. Mergeți pe site, puteți să alegeți cursurile care sunt potrivite, puteți să le descoperiți, să luați din ateliere, lucrați punctual, până la un moment dat aveți acces, puteți să vedeți ateliere sau veniți în abonament. În abonament lucrăm împreună, fiecare în ritmul lui, fiecare cum dorește, fără nicio presiune din exterior și ne prindem pe parcurs, ne dăm seama că ne place energia, e o energie care ne ridică foarte frumos în sus. Acum, deci, ca să fie și mai clar încă o dată, sunt peste 148 de ateliere, nu știu exact câte sunt, am zis să pun un număr cât de cât. Acestea au avut prețurile de la 100 de lei, după care la 180 de lei am zis că hai să fie 150 de lei fiecare atelier. În fiecare lună mai vin 5 ateliere noi. Acum eu am zis că sunt 4 ateliere, deci un an de zile ar fi 4 ateliere pe lună la 180 de lei, dar fac și Body Code. Astea sunt 3 sesiuni. Da? O sesiune de 20 de minute ar fi 300 de lei. Deci dacă pun 12 ori 3 sesiuni ori 300 de lei, iarăși se vede prețul. Cartea Relația Perfectă scrie 145 de lei prețul. Nu este prețul, atâta este valoarea. Programul 28 de zile de acțiune spre iubire de sine. Programul EFT pentru succes financiar. Programul Vindecă Relațiile Trecute, care, repet, este valabil doar pentru următoarele 48 de ore. Accesul la grupul de Telegram. Deci sunt persoane care doar pentru a comunica într-un grup solicită sume. Am pus și asta pentru un an de zile. Plus că mai este 10% reducere dacă vreți sesiuni programate sau altceva de pe site. Deci ce alte produse mai pot să fie pe site. Cartea este de vânzare, deci sunt alte produse. Deci cam aici ajungem ca și valoare, doar că aici am trântit toată informația deodată, sper că este în regulă. Deci valoarea este 47.000, abonamentul este 297 de lei pe lună. Sau dacă doriți abonamentul pe un an de zile, deci nu plătiți lunar, este 2370 de lei. Și doar acum mai aveți acces la acest program Vindecă Relațiile Trecute, deci doar programul, dacă l-ați cumpărat, ar fi 1470 de lei. Prețul nu se schimbă, deci dacă voi vă abonați acum, rămâne acest preț. Dacă eu măresc prețurile la voi, nu se vor schimba prețurile. Mai departe, ce pot să spun? Ne apropiem de final, ajungem imediat și la tombolă. Dacă simțiți că vă place, cum lucrez, cum lucrăm împreună, dacă vă doriți susținere, spațiu în care să creșteți, să aveți și voi rezultate, eu vă pun acum link-ul pe YouTube, cred că este deja pus link-ul, voi verifica după ce termin live-ul, dacă cumva nu este, voi pune din nou link-ul ca să fiu sigură că este în regulă. Și numai un pic, că verificăm, da, este link-ul bun, este prețul bun, totul este în regulă, revin aici. Așa, avem link-ul, v-am pus link-ul ca să-l aveți, l-am verificat că este funcțional, ca să nu fie vreo problemă. Dacă există cineva care are vreo întrebare,
puteți să deschideți, stai să vedem, puteți să deschideți microfoanele. Dacă cineva are vreo întrebare, 1, 2, 3, aștept să văd dacă se ridică mâini. Adică mâini, deschideți direct microfon. Ok, dacă nu este nimeni, ajungem la partea de tombolă. Deci eu deja vă mulțumesc vouă că ați fost aici cu mine astăzi și indiferent ce faceți în continuare, ce decizie luați, poate să urmăriți toate webinarele gratuite pe care le am, poate începeți să citiți cartea, poate veniți la Meditația Bucuriei alături de mine și de comunitate. Deci orice ați face, eu vă mulțumesc că mi-ați oferit din timpul vostru, că am petrecut împreună, să fie în beneficiul tuturor și ajung la partea de tombolă. Aici văd, nu știu ce am primit. Un mesaj. Ok, mulțumesc cu tot dragul. Mulțumesc, să nu plecați pentru că acum urmează tombola. Ce fac pentru tombolă? Voi închide înregistrarea pentru că rămâne doar pentru persoanele care sunt live, nu o să fie pe înregistrare partea de tombolă, deci nu ieșiți chiar dacă eu acum comunic pentru înregistrare că s-a terminat întâlnirea, rămâneți aici să vedem cine câștigă partea de tombolă. Vă mulțumesc tuturor, vă aștept alături de mine să vă susțin, să lucrăm împreună, să eliberăm, să vedem vise împlinite. Poate la următorul webinar o să vă povestesc mult mai multe despre ce s-a întâmplat în ultimul an de zile în viața mea. Este ceva incredibil să lucrăm la energia noastră. Provocări vreau să vă spun că am și eu, dar este felul în care le vedem, felul în care le lucrăm, felul în care se așează lucrurile în viața noastră. De la tot felul de lucruri care se manifestă, dar manifestă-ți obiectivul, mi se pare incredibil cum punem intenție, lucrăm cu noi zi de zi, fără frică, fără îndoială, doar cu răbdare și perseverență. Și viața ne surprinde în moduri foarte plăcute. Vă mulțumesc tuturor că ați fost alături de mine, că m-ați urmărit. Dați mai departe dacă vă place ce fac, cum vorbesc, să opresc și partea de share screen așa pentru final. Să mi se vadă zâmbetul unul de alta, mi se spune că am un zâmbet îndată. Vă mulțumesc foarte mult, să fie de folos și vă doresc zi minunată oriunde sunteți în lume, orice oră a zilei este. Și ne revedem cu drag!